sângele lui Iisus Hristos poate să pleacă liber. Aleluia! În seara aceasta s-ar putea să vii cu o problemă. Și poate n-ai rezolvat problema ta, dar problema ta în seara aceasta spune Domnului. Și El ți-o rezolvă. În seara aceasta s-ar putea să vii cu o bolă în trupul tău. Și în seara aceasta s-ar putea ca Iisus Hristos să treacă printre rânduri și să lasă o picătură din sângele Lui Cel Sfânt peste orice ființă. Vreți ca Dumnezeu să vă vindecă spiritual biserică? Aleluia! Avem nevoie de vindecare! Glorie ție! Avem nevoie de vindecare în seara aceasta, ca Dumnezeu să ne vindecă spiritual. S-ar putea ca în cursul săptămânii acestea să mergi la un doctor și s-ar putea doctorul să-ți dea un rezultat care nu este după voia Domnului. Domnul Iisus Hristos spune de o prejurare că pe cine iubește, mustră și pedepsește. Că vrei, că nu vrei, într-o bună zi, tot o să vină înaintea lui Hristos. Într-o bună zi, te vei înfățișa înaintea lui Dumnezeu. În Apocalipsa 22, versetul 12, spune cuvântul lui Dumnezeu: iată că eu vin și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecare după faptele lor. Dumnezeu să ne ajute să facem fapte vrednice de pocăință. Ioan Botezătorul striga în pustie: pocăiți-vă spre iertarea păcatelor și Evromeni Gada Farias. Lăudați să fie numele Domnului! Lăudați să fie Domnul! În seara aceasta rogă-te ca Iisus Hristos să treacă prin cetatea aceasta. Așa cum a trecut și cu orbul Partimeu. Orbul Partimeu a cerut avere, bogății. Auzisele că trece Iisus Hristos prin cetate unde se afla orbul Partimeu. S-ar putea și tu să fii locul lui Partimeu. Bolnav, prin suferință, prin necazuri. Și în seara aceasta, roagă-te să se oprească Iisus Hristos în dreptul tău. Roagă-te ca să se oprească Iisus Hristos în dreptul tău. Și ce se vei cere? Prin credință să căpătați. Lăudați să fie numele Domnului. Lăudați să fie Domnul. Lăudați să fie Domnul. În seara aceasta deschideți-vă inimile. Pentru că ați venit în locaș unde se află Iisus Hristos. Dacă simțiți puterea Duhului Sfânt, lăsați-vă călăuziți și modelați. Pentru că Iisus Hristos are putere să te ridică din starea ta. Atunci când crezi că nu mai poți, poate Iisus Hristos. Pentru că El a stat atârnat între cer și pământ. El a suferit problema ta. El a suferit necazul tău, durerea ta, suferința ta. Atunci când treci prin felurite încercări, atunci când bat vânturile și oaile în corabia ta, este unul care stă la cârmă. Zelomena Grado Ferias. Și acesta este Iisus Hristos, care te-a scos din morcina păcatului. Și chiar dacă te-a ridicat Dumnezeu din morcina păcatului, nu uita de unde te-a scos Dumnezeu. Pentru că niciodată nu uit. Eram un copil drogat și alcoolist, care vomitam sânge de carton. Și nu uit unde m-a scos Dumnezeu. Și era braii ca cu ființele. De asta Dumnezeu, prin ființa ta, are de lucrat. Și de ce? Că Domnul Iisus Hristos are un plan cu ființa ta. Domnul Iisus Hristos, în seara aceasta, ascultați-mă, nu la întâmplări ne-a adunat în locul acesta. Fiecare un mesaj pentru tine. Lăudați să fie Domnul! Lăudați să fie Domnul! Credem că sunt niște frați binecuvântați de Dumnezeu și nu vreau să fiu lung cu vorbirea mea. Vreau să dau întâitate, fraților, pentru că în seara aceasta Dumnezeu are un plan ca să stă în dreptul tău și la meu. Poate cerem ceva de la Dumnezeu și s-ar putea ca în seara aceasta să căpătăm. Lăudați să fie numele Domnului.